Numele meu este Darius și bun venit la seria noastră de Minecraft. Nu mai am skin-ul de demon, din păcate. Ia stați puțin. Skin. Mereu nu e aici. Și vrem de aici un skin. Nu. Bun. Mai bine. Survival today. Bun. Arătăm așa. Da. Aici frumos e. Suntem un boschetar. Ce drăguț. Data trecută am mormântat domnul Porcușor și doamna Porcușoară. Doamna Văcuță. Da, uitați-vă că la vacă deja au început să încă un moment de reculegere să fac. Stați numai puțin, muzică dramatică. Ne mai trebuie un moment de reculegere. Ce frumos au fost! Nu se poate. Și acum la război! Merge la război. Bine, dar fără muzică. Uite, asta e mama. Gata. Am făcut asta mă până omul. Drăguț. Uite. L-a vânat! O făcui. Stai, ne-a dat la... Ești mă, așa. Merge. Badass. Hop. Bun. Hop. Aici. Hop. Merge să fac. Am omorât și pe asta. Uite. Am uitat să fac ceva aici la mormânt. Băi, așa. Acum o să fie și domnul porc. Ba nu, doamna oaie, nu o să-l facem. Uite încă oaie. Am auzit oița. Unde-i? Mai fă B ca să te aud. De ce nu? Aleluia. Auci. Bă, unde e că am auzit-o? Mai fă B. Mai behăie tu. Behăie, te rog. O doare gura să behăie. Ce nesimțită. Vreau să omor. Acum, odată, să am lână. Ci promit că o să mai omor odată și după aia nu. Poate. Nu știu. Pe aici trebuie să fie oi. Oricum aici o să ne fac găină. Vrei ceva păstă cap? Poftim. Până aici o să ne facem casa. Să începem micuța căsuță. Aici o să las așa, 1, 2.
3, da. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Nu aici. Ioi. 5, bun. Dărâm, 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 dărâm. 3, 4, nu mai vedem. Perfect. Wait, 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 wait. Bun. Unde ia copacul? Unde ni trebuie? Hai să mi s-a părut. Mi s-a părut. Știu că nu lemnul ăsta ne trebuie, dar totuși. Atunci o să facem în două culori. 2, 3, 4, 5, 6, 7, bun. Restul o să stai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bun, perfect. Și aici o să facem cu negru. Vezi, oaia. La partea asta trebuie să spargem. Pentru că ne mai trebuie lemn negru. Și nu trebuie să arate așa. Ioi. Au. Da. Și cam pentru ziua de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, share și subscribe și să lăsați un coment. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!